Hai. Hai, Nix meu. Ai luat carne? Yeah, boy. Nu, ori două cutii. Nu deschidem că... Ne pregătim. Una bucată așa. Care? Asta te referi, Claudiu? Asta? Asta am pus-o. Dacă erau făcute, da, nu mai merg, ci că nu mai merg. Ești pregătit? Nu. Nu mai pune acolo, că te încurci. Nu mă încurc, bebe, lasă-mă să-mi fac burgerii. Mai aici. Gata, gata, gata. Avem ketchup? Nu, e ok. Ana, noi putem să cucăim în două părți, tu vezi? Da, E da. direct din ăla. Hai că deschizi eu apa. Fii pregătit. Da, de ce să nu le iau direct din frigider? Haideți, domnii, haideți, mele, furul e mare, mântul e greu. Cred că se duce. Cum de m-am lăsat de LOL, pur și simplu nu mai aveam chef de absolut nimic. Acum ți-am văzut mesajul legat. Da, nu mai aveam chef după ce au făcut toate modificările alea handicapate. Hello. Normal. Da, e că nici măcar n-am... Aici nici ce vrea. Uhu! Așa au făcut. Uhu! Normal. Iar fac burger cu cur? Nu. Mulțumesc. Uhu! Seara faină, man. Dacă mai intri, să știi că eu mai dau drumul la live-uri. A, da, de mâncare. Și mersi că mi-ai trecut pe aici, man. Sper că ești bine. Hamburger, normal. Proaspăt scos. Nici nu s-o așeză la masă. Ce? Nu s-o așeză la masă, bine că e l-am adus. Unde mai ai avut tu fast food, mai fast food ca fast food-ul nostru. Pe bune. Dar știi că nu o să putem trece de foarte multe zile, nu? De ce? Normal. De ce? Stai, băi, că trebuie să întorc burgerii. Că o să trebuiască să facem și suc, și cartofi, și de toate. Așa. Și nu o să putem să facem în doi. Trebuie să care joacă singur. A? Trebuie să care
joacă singur, bă. Deci mai pun încă 3. Hello. Normal. Asta mi l-ai pus deja făcut pentru... Level up. Să l-am pus la 8. Ah. Hello. Normal. Da, așa. Oh, da. Gata, gata. Ce? O să putem să facem și cafe. Te rog să nu mă înjuri, atâta zic. Eu? Da. De ce? Aici am pus toate capacele. Aici am pus toate capacele. Unde? Sus aici apare din mijloc. Ce prost! Client! Cu două petiuri. 2 petiuri. Yes, sir. Te ca frumos, băiatule. La ce masă? În 2. Ho, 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 ho. Ia uite cum face. Nu știu dacă mai avem nevoie să mai scoatem ceva. Nu înțeleg cum se pune cu noi aici, cum vrea să nu... Ia vezi ce vrea. Double. Double trouble. Haide. Hey! Tafa, nu burgerul. Mai bine. Da, pare mai Mă, single. Bă, dar ei chiar pot să vânzărească, oare băia, mă întreb. ce? Mă întreb dacă chiar pot să vânzărească. Aia ce vrea? Single, s-a zis. A, n-am auzit. Ia la bătaie formularul. Single. Masa 13, single. Dar o să fie din alea care să vină unul după altul. Să vedem dacă îi place. Single. Ui. Single.
acolo, vedeți să mâncați burger. Bă, nu mă lasă să ies din bula asta imaginară. Nu mă lasă să trec, să mă duc să-i zic. Ia, vină încoace. Hai să facem așa, de lansăm. Click stânga apăsat pe coș și închide asupra. Să nu-i bani, să nu-i bag și filmul. Vrei să mai facem schimb? Nu. Ce vrea? Un burger simplu. Doamne, știu că din pisa pe era. Bă, da cum e gustul. Ia, du-l. Acum până la... Nu știu dacă mai merită să mai am o tavă, dar nu știu dacă mai merită să... Nu. E 6, la 8 cam nu mai vin deja. Maxim mai vin 2-3 care mai vrea unul single, 2 din double și cam atâta și termină. Deci mai vine ăsta, asta tu. Oare merită să mai deschid? Da. Single. Mamă, dai seama cum o să fie. Ce? Cum o să fie pe aici? O să fie bine. Ai, trebuie să mai comand niște mâncare. No signal. Alo? No signal. Alo? Rămână. Hamburger normal. Putem să facem... Care mi s-a... Ce? Era una care făcea sticații. Mi s-a oprit calculatorul în față. Păi, dacă e cu Pentium, nu vezi. Single. Deja e seara, deci... Am mai scos 2 chifle și la oha. Iar mi s-a stins mă calculatorul. De ce râzi? Deschide calculatorul. Vezi cum să tai tu un calculator. Uite mai! Hai, mă! Bă! După aia mă ducea repede la comanda un hamburger. Cine simțit-o? De-ai făcut single. Nu mai Ia să e... dăm noi faliment, că ne trolăm. Doamne! Bă, dar eram cu de ce? Mai am să fac pe tech support. Căută pe ChatGPT, bă, de ce mi se chide calculator pe jocul ăsta? Pe bune.
Ai nebuna care mă duc acum. Restul cred că poți să pui închidite. Păi nu mai am decât tava asta de petiuri făcute. Vreau să-mi curios dacă rezistă burgerul ăsta. Am vrut să zic. Ia stai așa, hai să facem. Ai făcut hamburger cu hamburger. Ce? Ai făcut hamburger cu hamburger. N-am scos, mă, ăla. Unde e? Nu ai aruncat ăla, sper, nu? Ce? Ăsta de pâine? O punem pentru mâine. Mă! Stai, bebe. Cum? Așa. Vedem dacă rezistă pentru mâine. O să zic că e rece, cred, dar încercăm dacă vrei. Ia uite, pe ochii mai rămâc și ce mai rău bani. De ce nu merge să punem box? În ce bun. Ai aruncat cutia de... Nu. A? De ce nu merge să punem box aici, înapoi? Cred că nu pot. Ba da. Știi ce mai aici ar trebui să rămână? Mai avem clienți? Nu? Putem să ieșim? Acolo să Bă, nu se poate fuma. Ce? Am fost pe profil. Ne-a băgat ketchup să moară, să țepenească. Să-mi bea pula. Chiar sunt curios dacă au postat petiurile.